Tot mai multe voci din spațiul informațional ucrainean spun că retragerea Rusiei din acordul cerealelor din Marea Neagră a fost și este un lucru benefic pentru armata ucraineană, care, iată, poate lovi fără ezitare nave militare și obiective de infrastructură rusești, atât de pe teritoriul ocupat din Crimea, cât și din Rusia. Așa cum vom vedea astăzi, Ucraina folosește o combinație de lovituri cu drone acvatice și drone aeriene pentru a slăbi continuu punctele de concentrare și pozițiile rusești, hărțuind în mod repetat trupele rusești. Ziua 528 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat o serie de lovituri aeriene și navale cu drone împotriva logisticii și infrastructurii portuare rusești în Crimea ocupată și Krasnodar Krai, care este o bază navală cheie rusă, în noaptea de 3 spre 4 august. Ministerul rus al apărării a susținut că apărarea antiaeriană rusească și unitățile de război electronic au doborât până la 13 drone ucrainene care vizau Crimea. Imaginile geolocalizate publicate pe 4 august arată drone ucrainene lovind zone din apropierea unui depozit de petrol din Feodosia. Imaginile geolocalizate publicate pe 3 și 4 august arată forțe rusești trăgând asupra dronelor navale ucrainene în apropierea unei baze navale rusești din Novorossiysk, Krasnodar Krai, și a uneia dintre dronele navale lovind nava rusă de debarcare din clasa Onegorski Gorniak. Ministerul rus al apărării a declarat că focul artileriei navale rusești a distrus 2 drone navale ucrainene în apropierea bazei din Novorossiysk. Imaginile geolocalizate postate mai târziu pe 4 august arată nava Olenegorski Gorniak și o navă de sprijin rusă care remorchează nava de debarcare către portul Novorossiysk. Imaginile geolocalizate nu indică amploarea completă a pagubelor suferite de această navă, iar unele surse rusești au susținut că pagubele nu au fost critice și că nava va fi operațională după un timp de reparații. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Surse ruse au susținut că marina rusă a folosit nava de debarcare pentru a transporta vehicule civile peste strâmtoarea Kerch pe fondul unor perturbări larg răspândite ale traficului de peste podul strâmtorii Kerch. Bloggerii militari ruși au criticat în mod caracteristic Ministerul rus al apărării pentru că a mințit cu privire la loviturile cu drone navale și au cerut armatei ruse să intensifice activitățile în Marea Neagră. Bloggerii ruși au criticat Ministerul Apărării rusesc pentru că a susținut inițial că forțele rusești au interceptat toate loviturile cu drone în loc să admită că loviturile au deteriorat nava de debarcare Onegorski Gorniak, iar aceștia au criticat Ministerul rus pentru că a mințit anterior despre distrugerea instalațiilor de asamblare a dronelor ucrainene și au susținut că forțele rusești trebuie să taie accesul Ucrainei la Marea Neagră pentru a preveni atacurile cu drone navale de la navele civile. Un canal de știri rus a susținut că Rusia trebuie să creeze un sistem de monitorizare cu drepturi depline pentru Marea Neagră pentru a detecta bărci ucrainene, deoarece alte tactici, precum lovirea infrastructurii portuare ucrainene, nu au împiedicat atacurile ucrainenilor pe mare. Unii bloggeri ruși au susținut că Ministerul Apărării din Rusia nu are o politică de informare coerentă care creează condiții pentru proteste publice în spațiul informațional rusesc după fiecare eșec militar rusesc. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.